lucrurile pe care le-am văzut în cele 26 de ore cât am fost arestat, mai întâi la Inspectoratul General al Miliției, apoi la Fortul Jilava. Am fost ridicat printre primii când incredibila rezistența poporului Bucureștiului împotriva dictaturii comuniste abia începea. La început am fost doar 6, într-o încăpere din IGM, și aveam voie să stăm jos. Apoi am devenit 25. La început, ușa dinspre culoar era deschisă, păzită de un milițian. Apoi, pe măsură ce orele serii înainteau, ușa a fost închisă, iar în încăpere au fost postați 3 milițieni înarmați. De pe culoar. Când a căzut noaptea, un major cu figură neutră de funcționar a citit câteva nume de pe o listă bătută la mașină. Al meu era printre ele. Am fost scos și întors cu fața la zid, cu mâinile la ceafă. Alți 7 mă însoțeau. Am reținut senzația de intolerabilă agresiune morală când mâinile lor mi-au căutat între picioare cu dispreț și brutalitate. Ne-au pus cătușe la ambele mâini. Formam un șir dezorientat și haotic, împins să șchiopăteze docil pe culoarele întunecate ale Lubiancăi bucureștene. Aici aveam să capăt primele semne ale violenței represiunii care se desfășura afară. Culoarul pe care îl străbăteam, răsucit prin măruntaiele clădirii ca un șarpe segmentat, dădea spre mai multe săli, am numărat 4. Toate gemeau de oameni. Dar nu erau oamenii pe care îi întâlneam de obicei pe stradă. Ar fi mai nimerit să-i numesc trupuri, și anume o grămadă de trupuri stâlcite. Erau înnoroiți, bătuți, desfigurați, stâlciți și speriați. Un tânăr tocmai primea în fluierul piciorului lovituri cu bocancul. Cel care îi le dădea era un puști cu ochii injectați și trăsături agreabile, care, printre dinți, îi cerea victimei sale să își țină dracului fața întoarsă la zid. Un bărbat bărbos cu alură de pictor urla de baioneta cu care un milițian îi răscolea testiculele. Alții, mai norocoși, erau bătuți numai sporadic, când milițienii, care se întărâtau între ei, se năpusteau înjurând să lovească. Cei care nu aveau încă mâinile zdrelite se țineau de zid, precum bețivii, deși nimeni nu era beat. Ceilalți, cu mâinile înroșite de sânge, se agățaseră de pereți cu pieptul și cu obrajii, de teamă să nu-i supere pe milițieni, care urlau continuu ca posedații. Stați, bă, animalelor, drept, stai drept, boule, nu auzi? Și urma lovitura, și apoi altele, și așa până când igniturile se răreau, iar cel care lovea își pierdea respirația. Pe poși ghițate în cuielii se lățeau desenele neregulate ale sângelui împrăștiat. Podeaua era plină de trupuri aruncate de avalmă. Printre ele, călcând și izbind, cizmele milițienilor făceau poteci de ordine. Înjurau continuu, monoton și cu ură. Își întrețineau prin vorbe îndârjirea pe care un major crăcănat și violent le inculca, pomenindu-l mereu pe tovarășul secretar general. Frica de superiori și plăcerea de a dispune de un trup erau deopotrivă vizibile pe fețele acestor puștani în uniformă, care nu cereau decât schița unui ordin pentru a putea schingiui cu conștiința împăcată. Loveau în cine apucau, la întâmplare. Pumnii, picioarele, bocancii, bastoanele, patul armei, totul era bun pentru a produce și exaspera suferința. Era un spectacol de coșmar. Milițienii care asistau pe margine rânjeau, fumând. Nu exista niciun trup de deținut, pe culoare, din care să nu curgă sânge. Aproape toți gemeau, fuseseră bătuți îngrozitor, iar câțiva dintre cei întinși pe jos implorau în șoaptă ajutor medical. Aceștia erau răniții prin împușcare. Milițienii care ne călăuzeau urlau la noi să nu întoarcem capul, dar era imposibil să nu privești. Dacă am fi fost orbi, pielea noastră îngrozită s-ar fi transformat în privire. În fine, îmbrânciți, am fost scoși pe platoul IGM-ului, care era cufundat în beznă. Blocurile din jur păreau îndoliate. Deși o căutam cu înfrigurare, căci speram ca cineva să ne vadă, nu am zărit nicio lumină aprinsă. Milițienii care ne-au împins în dubă își luminau picioarele cu lanternele. Erau foarte mulți și vorbeau în șoaptă. Ne-au ordonat să stăm numai pe partea stângă. Nici nu se putea altfel, legați cum eram, prin cătușe. Locul era prea strâmt și 2 dintre noi, rănindu-și mâinile, erau constrânși să stea pe genunchii celorlalți. Am auzit o voce autoritară, întrebând câte bucăți sunt înăuntru. I s-a răspuns 7. Mai aduceți 7, a strigat înăbușit prima voce. După o clipă de tăcere, altcineva a întrebat cu o voce mult mai lipsită de autoritate. Îi împușcă acum? Nu îi împușcă. Se așteaptă ordinul, a fost răspunsul. Am înțeles cu tristețe că represiunea fusese mai puternică decât demonstranții, că la Timișoara uciderea va continua și că, la București, noi, cei deja arestați,
suntem condamnați să devenim primele victime exemplare. Mi-am făcut cruce cu limba în cerul gurii, aveam mâinile imobilizate și am început să mă rog. Destinația noastră, aveam să pricepem cu timpul, era fortul Jilava. Abia ajunși, am fost din nou identificați. Ni s-au făcut fișe de internare, apoi am fost vârâți într-un soi de arest preventiv, o încăpere cu mai puțin de 15 metri pătrați suprafață, 63 de inși. Camera era prevăzută cu aerisire de tip Iejov și Agoda, calculată să te sufoci fără să te asfixiezi. Firește, nu se putea nimeni așeza. Eram atât de înghesuiți încât, dacă ne-ar fi secerat vreo rafală, am fi rămas cu toții în picioare. Așa ne-am petrecut noaptea, torturați de somn, de răni, de sufocare și de conștiința că vom fi împușcați. Descopeream că în fața morții nevoile tac. Nu mi-a fost nicio clipă foame, deși am stat tot timpul nemâncat. Ce simțeau oare cei care aveau plăci deschise? Mare parte din noi fusese bătută cu bestialitate. Mulți aveau răni deschise, sângele se închegase pe răni într-un mod respingător, amestecat cu noroiul de care plaga fusese târâtă. Hainele mototolite erau mânjite de sângele scorojit. Pata lui era fadă, mirosul lui inconfundabil. Unul avea obrazul despicat în 3 linii cu marginile zdrențuite care porneau din pomet. Am văzut un bărbat cu tibia fracturată de lovituri, din a cărui față hidos tumefiată, sângele continua să curgă, nestăvilit, coagulându-i se sub bărbie, ca țurțurii, pe gât. Un tânăr fusese bătut atât de tare, încât, în ciuda feței care nu zâmbea și care era desfigurată, chicotea continuu, înfricoșându-ne. Am aflat de la cei care asistaseră la supliciul lui că fusese bătut timp de o oră cu bocancii numai în cap de 2 milițieni, un plutonier și un sergent major. Pe unul dintre ei îl chema, țărănește, Gheorghe. Bietul își pierduse mințile. E inutil să înșire efectele îngrozitoare ale cruzimii omenești. Defilarea lor, în ciuda ororii, este monotonă. Modalitățile torturii sunt finite. Infinite sunt însă degradarea, ultragiul și suferința. Rămâne faptul că fiecare dintre acești oameni fusese torturat cu sânge rece de un semen al său, semen a cărui singură motivare era un salariu ceva mai umflat și o seamă de privilegii meschine. Toată noaptea au sosit arestați. Starea lor era tot mai proastă. A noastră, prin contrast, părea mai bună. Am aflat astfel că demonstrația nu a putut fi împrăștiată decât noaptea târziu, că mulți oameni au fost împușcați sau pur și simplu striviți de autoblindate, că, în susul străzii Regale, trupele speciale se schimbau din sfert în sfert de oră și că băteau cu o cruzime nemai întâlnită. Mi s-a povestit de arestați târâți de picioare până în dreptul hotelului Negoiu, izbiți acolo cu dinții de zid și apoi zdrobiți în bătaie de oameni care se schimbau la intervale scurte de timp. Transformați în masă inertă, erau băgați în dube și expediați la Jilava. Unii vorbeau cu groază de bastoane de cauciuc umplute cu mercur, a căror lovitură, șopteau, despică mușchiul, sfărâmă osul și poate crăpa țeasta. Un tânăr cu barbă mi-a relatat despre soarta unui adolescent care fusese rănit la picior în dreptul blocului Dunărea. Văitându-se și târându-și ciotul însângerat, continua să strige împotriva lui Ceaușescu. 2 milițieni l-au tras în antreul blocului, unde, în spatele ușii, i-au zburat creierii cu 2 focuri de armă. Când au venit zorii, ne-au scos din cotețul în care ne sufocasem unii de alții, câte 8 și ne-au băgat iar într-o dubă. În fața mea, pe banchetă, se afla un tânăr masiv care gemea încetișor. Părea zdrobit. Am reușit să aflu de la el că fusese bătut peste ceafă cu bastonul până când și-a pierdut cunoștința. Când și-a revenit, a descoperit că nu mai vede. A început să urle. După ce l-au bătut că urlă, milițienii cărora le-a spus că și-a pierdut vederea au continuat să-l lovească sălbatic peste ficat, rinic și testicule, de asta dată pentru că minte. Acum zăcea în fața mea un munte de carne răvășită. Cam după un sfert de oră, gardianul cu voce brutală a târât până la scaunul din centru un bărbat matur, îngrozitor mutilat, căruia îi zvâcnea, ca la buribunzi, piciorul, iar pe noi ne-a evacuat, fără să ne mai înjure, până la celula 88. Aici am fost înghesuiți de avalma, probabil intenționat, până ce am ajuns să stăm câte 3 în același pat. Astfel am început să așteptăm bătăile anchetei. Ciuleam urechile. Ne priveam între noi, inspectam celula. Ne obișnuisem instinctele cu respirația greoaie a temniței. Timpul trecea. Din când în când, ușa se deschidea, era citit un nume. Am străbătut 2 garduri circulare de sârmă ghimpată,
înalte de peste 2 metri, și am fost debarcați în fața unei gherete murdare în care stătea de pază un soldat. Cel cu privirea zdrobită a rămas în mașină. Nu știu unde a fost dus. Mai târziu l-am căutat printre cei eliberați. Nu l-am găsit. Nici azi nu știu dacă mai e în viață. Am făcut cunoștință unii cu ceilalți, adică ne-am dat unui altuia numele, abia în momentul în care, după vremea amiezii, am fost anunțați că vom fi eliberați peste puțin. Ne-au somat, înjurându-ne, să ne întoarcem capetele. În dreapta mea, pe perete, la înălțimea umerilor, am zărit niște pete lunguiețe, zdrențuite, maronii la culoare. Mi-a luat o clipă să înțeleg că e sânge uscat. Vreun militar zelos izbise în trecere capul unui deținut de aceste ziduri. Imediat ce mi-am dat seama că e sânge, am început să-i simt mirosul. Un gardian cu voce brutală i-a zis milițianului care ne păzea să ne ducă alături. Pe ăștia îi aranjez acum, a adăugat. Când ne-am întors fețele, l-am văzut. Nu știu ce au gândit camarazii mei, dar mie mi s-a făcut, pentru prima oară, frică. În fine, abia după decizia de eliberare, răniții au fost spitalizați, iar bolnavii au putut primi medicamente. Fără acest ordin, temnicerii n-ar fi lăsat să murim, având conștiința că nu și-au făcut decât datoria. Înțelepciunea hazardului făcuse să fim eliberați prin locul unde oamenilor, de regulă, li se lua viața. Cu această ultimă coincidență simbolică, am reintrat în viața de după Ceaușescu. Am certitudinea că, dacă în ziua de 22 decembrie 1989 regimul comunist din România nu ar fi căzut, majoritatea celor care au fost arestați cu o zi înainte ar fi fost împușcați. Evenimentele ar fi avut cursul deja exersat de criminal la Timișoara: bătaie, arest, tortură, împușcare. Apoi, distrugerea cadavrului. Din acest motiv, pentru că știu cui îi datorez viața, pentru mine, din 22 începând, oamenii se împart în două categorii. Cei care au ieșit în dimineața zilei de 22 să demonstreze, știind că riscă să fie împușcați, și care mi-au salvat viața. Și sunt cei care au refuzat să protesteze și care, în concepția mea, au consimțit la ștergerea mea dintre vii. Rudele mele de sânge, spre pildă, nu au demonstrat în ziua de 22. Așteptau, cu pusilanimă prudență, să vadă ce se mai întâmplă. Ca mare parte din poporul căruia aparțin prin naștere, așteptau și ei ca lucrurile să hotărească prin alții, iar ei doar să profite într-un sens sau în altul. Nu voi uita niciodată. Vreau să mai spun că toți cei care au condus arestările, ancheta și detenția nu sunt oameni obișnuiți și nici normali. Sunt criminali cu suspendare, anume salarizați pentru a tortura și ucide. Acești oameni au fost crescuți pentru așa ceva și, în marea lor majoritate, își iubesc meseria. Ei vor putea spune mereu că nu și-au făcut decât datoria. Astăzi, ca și când nimic nu s-ar fi întâmplat, se amestecă pe stradă printre noi. Asasinii circulă în România printre fostele și viitoarele lor victime. Ei nu așteaptă decât un nou regim care să le redea posibilitatea legală de a intimida, tortura și ucide.